în față. Nu, Da, în față e păi. la People's Property. Da, da. Știi că discutam noi azi. Da. Oho. Poți? Poți, mereu. Mamă! Oh. Că eram în a doua! Să discutăm noi azi. Poți discuta dacă n-ai cu cine. Mamă, pe astea Ce? mi-e frică. Dai numai Gen, cele nu că maxim. mi-e frică, dar N-ai de ce pui. Hai, vezi. Trece motorul. Bun, deci eu am picat azi și tu nu. da. Da, Și data trecută a fost la fel. Da. Uite că se întoarce rota. Da. Nu te teme că iar o să se mai întoarcă ea. Știi tu? Roata se învârte, vrei, nu vrei. Hei! Picături uriașe poți să-ți iei. Hei! Te amețește și nu se oprește. Hei, Hei, șansa vieții tale, mersul ei. Hei! Ue! cum nu mai știu că... Oh, că aici ai drumul. Că era la stânga. Dai numai părți. Da. Da, zi. Oh. Îi dau, eu sigur că îi dau. Iară fac eu o vitejie. Să mă duc pe mijloc. Și eu am vrut să mă duc, dar după mi-am dat seama că pentru mine ar fi too complicated. Ia. Așa. Facă-se. Îți dai seama să trebuiască să ne întoarcem de aici. Ia. Așa. Da. Oh, asta mă enervează că nu pot să pun piciorul jos, de aia mă duc eu așa încet, știi? Că Îți tu este. Nici eu n-am cum să mă duc mai tare. am și obosit. Putem să ne ridicăm dacă vrei. Ia, hai un pic.